Da, eu zic salutare internet. Și eu zic salutare fete și băieți, trebuie să pui un filtru din ala cu aplauze. Să se audă. No, bun, ești gata? Salutare internet! Astăzi facem gogoși. Sau gulgoși. Sau gulgoși. Salutare lume, fete și băieți! Yeee! Suntem echipa celor creți și astăzi vom face brioșele lui Nu facem brioși astăzi. Nu. Allah. Facem gogoși! Azi facem gogoși. No, bun, punem la așa, prima dată trebuie să pregătim aia cu chestiile cu drojdia și punem laptele aici, lapte un pic călduț, băgăm aici. Am drojdie să crești. Bă, pisoiule, hai, nu te da spectacol, că nu place la nimeni. Da. 2 plicuri de zahăr vanilat. Nu știu dacă a rămas ceva înăuntru. Așa. Un plic blestemat. Un plic blestemat. Punem drojdia. Amestecăm o leacă. Bă, eu fac tot treaba. Da, și eu ce să fac? Mic, oricum trebuie să așteptăm un pic după asta. Ce? Să fac un... Trebuie să fac un fel de spumă, sper că face, altfel am venit. Stati. Ce gust are? Nu știu, dar eu nu sunt curios ce gust are drojdia. Nu gust. Nu gust. Între zahăr și făină. Nu-i chema. Nu mai rămâne. Ce faci, copile? Ia zi, ce teme ai jucat? Vacation Simulator. Vacation Simulator. Da. Bună ziua. Sunt Marcel. Da, poți să-i prostiești 5 minute, că trebuie să așteptăm după asta. 50 minute. Știi? Da. Acum spui din ăla cum făcea pe vremuri cu florile alea. Știi tu? Nu știu. Și să pui și din aia după ce când a zis eu atunci, nu ținte când a zis atunci bună ziua. Pui din ăla. Așa, mare regizor ce faci tu. Atunci ce tatuaj ți-ai tras pe mână. Am uitat de el. O să ți-l sparg de cap? Nu. Am permisiunea. Nu, bine, hai să începem. Ah, că este plastic. Nenea? Ia asta. Fă-te că faci ceva cu el. Îl mănânc! O leacă de cojiță de lămâie roasă. Așa? Tati, Da? da, miezul ăsta crud, adică Da. ăla. N-are niciun gust. Zahăr. Ce miez? Miez de la ou crud. Ou crud? Da, nu prea are gust, dar are textura aia mai nașpa. Nu, frate. Amestec. Și
Și unul mai vrea. Eu vreau să am ăsta. Stai mă, un pic, te aleasă și pe cine imediat, bine? Untul. Nenea untul. Poate acum come. Stai un pic, să facă un pic compoziția ok și după aia te las, bine? Iac. Nu ia. Nu ia ca așa, dar nu pot E să... habitatul meu natural. Habitatul tău natural. Nivelita țării. Hrăni merita țării cu gogoș la cuptor. Dar hrănim copii vagabonzi. Copii vagabonzi. Adică copii care n-au casă și Da. familie. Cred că trebuie mai mult aluat să hrănim toți copiii aia săraci. Dar și câinii vagabonzi. Câinii mai lasă, e pe locul 2. Nu! Nee! Spre locul 1. You tree hugger. Mai bine trăiești chit decât praful de pușcă. Aia e adevărat. Cred că praful de pușcă mai bine măța. Da, frământă. Luca se frământă. Șeful Luca. Ce să mă îngăjiți la șef la cuțite. Ce flăcuțite? Șef am văzut șef la Chef la cuțite. șef la cuțite. Stai așa. Uai de capul meu. Facem ananasul SpongeBob, că în desene casa lui e un ananas. Casa lui un ananas. Da. Facem intrarea. Păi, dar trebuie frământată la bine, că altfel Poftim. nu o să ne iasă nimica. Hai, faci tu și pe mine fac și eu un pic. Ia, copil. Ți-am chicat cripsul. Nu rupe. Video și dă-i film să facem în restaurantul SpongeBob este unul care cheamă calamari și facem pe ăla. Gândești că nu facem ochii. Ok, da. Azi, da, avem un nas. Să iau o rupă o bucățică de aici. Facem nasul. Da. Nu mă întreba ce e calamar din SpongeBob. Așa. Și acum facem gura. Uite, snowman! Yay! Că vreau să-l fac pătrat, ca să-l fac SpongeBob. SpongeBob, pantaloni pătrați. Da? Uite cum arăta SpongeBob. Și avea un nas lung, pentru că era fericit. Cine este fericit are un nas lung. Zice tot. Da? Și are fața zâmbitoare. Hai, SpongeBob. Snowflake, snowflake. Să-l facem pe Ralph stricător și avea un nas de ăla foarte grav. În loc de nas avea o bigliță. Și îl facem tot. Hai, lasă-mă un pic și pe mine. Lasă-mă! Îl fac o clătită. Fac o gogoș. Hai, dă-i, apasă. Să lipi, pum. Și acum am făcut clătita și poftiți shawarma. Deci facem shawarma, că mănânc shawarma desfăcută.
Eu mănânc mai politicos. Ce mă, dar ce? Dom'le, ce nu e masa? Ajutați-l. Nici vorbă, uleiul alunecos niciodată. Uleiul nu este alunecos. No, sper că crește bine, ce zici tu? Ha? Dacă facem filmulețul din perspectiva mea. Noi facem și respectivule. Când topesc ciocolată, facem în perspectiva ta, că trebuie să mă filmezi acela. Da, problema vieții oamenilor. Problema vieții. Experimentul Gogoașă, cu Uzi și tataie. Tu ești tataie. Eu sunt Uzi, nu vreau să fiu tataie. Tu ești tataie, că tu ești cucu. Ce mă? Tati, Da? îți arunc. Da. Ești păreat. Da, ziceau până se umflă ăsta. Sau, Stai mă! Deci ne-am întors. tati, Da, da, tai cerculețele alea, știi tu, cu paharul. da. Chestia aia din pahar o să o pui la cuptor și o să iasă o breasă rotundă, știi? Da. Biluță din aia. Ce mă? Deci nu faci să ca pe clădită. Nu fac chiar ca pe clătită. Ca pe pizza, așa e frământată și merge camera! Merge, ia verifică. Uai, salutări internet, ne-am Păi eu întors. ți-am zis că ne-am întors. Tu Ne-am întors. erai în lumea ta, copilă. Ne-am întors. Salutare, eu am fost în lumea mea și nu l-am auzit pe tati că au zis. Și, am stat, cred că... Experimentul Gogoașa. Da. Nu știm cât de bine iese, dar vom vedea, da? Fii atent, eu fac astea mari. De ce tu faci? Nu e corect, Tu tati. faci challenge. Fa. Adică, ăla ce e, o gogoașă? Da, și tu faci gaura în mijloc. Stai că o să-ți arăt. Ia, făcut. E de cam mare, ha? Vezi? Apăs? Apasă. Bine, să fie cât de cât pe mijloc, cam. Înțelegi? Știi? Ca un fel de clătită. Hai să fie clătita ta. Da. Clătita personală. Nu o să fie clătita Rufus. Ce mă rup? Da, dacă vrei și pas pe ea. Da, și uite așa. Oh. Meu, au mine a luat. Nu, dă să ți-l fac și după aia faci cu formele. Numai formele alea două vrei. Nu mai știam eu de ce. Păi fă câte poți și după aia restul iar îl întindem. La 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 la. Uite-te. Pa. Stai pe asta că se taie. Uite ce, stai. Da, îmi bag bila asta să fac o prăjitură bilă. Postură biloasă. Nu. Fac vlog. Nu faci un vlog. Deci fii atent, copilă. Prima dată trebuie să le glazurăm, da? Hai să arăt. Dă-le gura. Eu le glav. Așa. Chiar așa? Ce amuzant. Satisfăcător. Uite, vezi? Da, și ce o Și să după aia ci. Și după aia pe ăsta ia. Da, Ce să vrei? curgă. Cum să curgă? Uite, ni. Stă. Hai.
Dacă le faci așa. Le glazurezi eu și pui tu ornamente peste ele? Nu, le glazurez și eu și pun ornament. Aha, încearcă. Iată. Trebuie să pui cât e... Zi-mă. Cât îți moi. De ce? Că după aia se întărește ciocolata și nu o să mai se lipească ornamentele de ele, înțelegi? Arăt lumii, uite ce brioșe cu minți. Ce gogoș cum ești, nu brioșe copil. E totul bine la gogoșile astea să le zic brioșe. Da. Gata. Ia, Poftim. Așa am terminat! Yay! Am terminat brioșele. Iată. Uitați cum arăta. Gogoș, mă, gogoș, nu brioșe. Gogoș. Ia să te văd, Gogoș. e bună? Iu, ce naș, iu. E bună? Blablabla. E ok? Da, e bună. Peace, ne vedem data viitoare. Nu? Mai ai tu ceva de spus? Gustați. Ciao! De seara. Mâncați, gustați de seara asta să uitați! Da, ciao! Zici tu ciao! Ciao!